Elena, bună seara! Bună seara! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografii. Astăzi, Elena va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi tot în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Elena, ia poziția cea mai comodă pentru corpul tău și relaxează-te. Inspiră și expiră de câteva ori profund și relaxează-te la maximum. Treptat simți cum tot corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri calmul și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește de la cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei. Te simți liberă, te simți legeră, de parcă ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează și mai profund. Vocea mea blândă și catifelată e plăcută și așteptată de subconștientul tău. Număr de la 5 la 1 și cu fiecare număr
Tu te cufunzi de 10 ori mai adânc. 5. Totul devine mai relaxant. 4. Mintea ta e limpede și calmă. 3. Simți cum te desprinzi de orice grijă. 2. Încă un pic și ești aproape acolo. Și 1. Acum ești complet relaxată și într-o stare perfectă de hipnoză. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. La 3 ne întâlnim în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Cum găsești spațiu? O sferă mare. În Mhm. interiorul suntem. Așteptăm ceva. Pe cineva să vină. E Elena, luminoasă. la 3 ne ridicăm frecvența și nivelul energetic până la maximum posibil. 1, 2, 3. S-a Da. schimbat ceva în sfera noastră. S-a ridicat mai sus. Minunat. În vibrație. Voi număra de la 1 la 3, iar la 3 te conectezi cu toată informația legată de noua ordine mondială. 1, 2, 3. Ce simți în prezența acestui concept? Noua ordine mondială, Control total. control total. Simt presiune și pe cap și pe toată zona corpului. Efectiv pe toate chakrele. Presiune în față. E ca și cum mă vor să închidă totul în om, în ființa umană. Da, Ce simbol sau imagine îți apare în minte când te conectezi la energia acestei realități globale? în mai multe. În primul rând sunt simbolurile masonice și mai este până acum n-am văzut, e ca un, cum e simbolul terei, Mhm. ca un semicerc. Deci e Terra, un cer rotund
și pusă peste ea o culoare, așa zis, cenușie și doar o parte este luminoasă. În rest, văd toate simbolurile care s-au trecut în masonerie și simboluri, dar la simbolul restul mai sunt și mai multe. E o presiune de peste tot. Aceste simboluri se află într-o umbră a Terei. Da, da. Ca și cum nu, nu vor să se arate, fiindcă nu vor să se știe de ele. Și plus de asta e presiune și din față și de sus, fiindcă vor să închidă cu tehnologie, da, tehnologie în AI. Care este sunetul sau vibrația de fond a acestui plan? Deci mi-a apărut o imagine un pic mai complexă. Înainte de a pune întrebarea, în față e o imagine artificială de un chip de femeie frumoasă. Și când ai spus de sunet, în spate a apărut o culoare gri cenușie și e ca un sunet de, cum se aude sunetul de tune și trăznet. Asta m, o traduc ca și cum în față se- apare artificial, um, să o traduc. um, Știi ce vor să spună ei? Lucruri frumoase. Da, um, chipul de da, femeie care camuflează. da, da, tehnologia îți face bine, te face mai liber, îți dă Mhm. libertatea dar de fapt îți închide totul într-o iluzie, de fapt. Asta, Camuflează da, chipul de femeie care ne dar este insuflă da, încredere. da, dar este Chipul de artificial, mamă, chipul de iubită, de da, sor, o femeie care predispune da, spre... că e și îmbrăcată, e un chip frumos care este, îți dă încredere. Dar de fapt în spate, când ai zis de sune și iar intru, e ca un tunet drăzne, știi, când uh, sunt ploile agresive și se aud Mhm, mhm. se aud tunetele când se Descarcă descarc sarcinile. electrice. Mhm. În ce strat de timp sau realitate ar trebui să pășim pentru a-l percepe mai bine? Să fim prezenți în stratul de timp prezent, cu Mhm. conștientizare de vibrație, cu conștientizare înaltă. Uh, nu zic conștientizare. Să vedem, să stăm ca și spectatori, să vedem cu adevărat realitatea și să vedem ce e în spatele unor informații. Cu adevărat, să nu ne uităm la informația care vine ca o frumos îmbrăcată, ca femeia care am văzut-o, ne arată frumos ca să nu ne uităm în spate.
care este prima piatră de temelie pe care ar trebui să o percepem, în primul rând. Să fim mai profunzi în ceea ce primim ca informație, să fim mai profunzi. Fiind profunzi, devenim și conștienți de ce se întâmplă. Nu, nu trebuie toți să acceptăm ce Nu poate fi intră, frumos. da, profunzimea, când ești profund, îți dai voie să vezi uh, toate fațetele și devii conștient. Elena, cine sau ce este arhitectorul suprem al acestei viziuni, acestui sistem? E un sistem construit în timp, de la începuturi până astăzi. S-au încercat tot timpul controlul total. Tot timpul s-a încercat. Și acum se încearcă. Asta nu înseamnă că și reușesc. Uh, Arhitectul. Mhm. Arhitectul este cine conduce acum lumea, cu adevărat. Arhitecții sunt cei care sunt predominanți pe Terra. Eu spun draconienii și reptilienii. Ei sunt mult mai mulți, dar de fapt ideea este a lor, cum, prin ce ei decid, informațiile le primesc. Ei decid cum vor să controleze lumea și cum să facă în așa fel încât pe sistemul de acum, că este AI, că este tehnologie, uh, să-l controleze în totalitate. Negociază și Negociază. negociază cu celelalte rase, extrem, prin vânzări, dă Maia, fă Maia, îți dau aia. Deci, pe tot ce se poate negociază ce este pe Terra. Uh, Mai văd un aspectul lor de negociere, cum să-l facă rasele astea care merg în minus, dar mai este și partea albă. Ei știu foarte bine partea asta la altă care sunt umanoizii și federația asta galactică care ține de zona asta și supraveghează, îi ține atent sub supraveghere. Și când decid ceva, îi spune asta nu, asta nu, asta nu. Și le pune în vedere că pe controlul total nu interesează pe Terra. Îi interesează de distrugerile mai mari. Dar când vor să controleze, să facă controlul total pe Terra, ei trebuie să folosească tehnologie foarte puternică. Și după cum văd toată tehnologia asta puternică care este pe Terra și vor să o închidă, afectează undele naturale care merg prin univers, le afectează foarte tare și dereglează
sonic și electromagnetic alte zone și nu le dau voie în totalitate. Centri, văd portale, le dereglează, că sunt și portale de dimensiunea a treia care se lucrează fizic pe ele, că mai sunt și rase fizice și nu le dau voie. Care este scheletul sau structura invizibilă a acestui sistem? Scheletul controlului, următorul controlului total este AI-ul. Unitățile arhonice, ca schelet. Toată informația să se ducă acolo. Să fie controlați mental. Tehnologie, AI, chipuri, straturi, straturi de unde care controlează mentalul și dirigează anumite frecvențele care merg pe anumite stări, imagini și le contracarează frecvențele corpului uman. Toate frecvențele specifice Da, corpului uman, da, organelor interne, mentalului, undelor, prin, creierului. da, Mhm. prin sistemul electric. Deci nu electromagnetic, prin sistemul electric. Primește informația prin sistemul electric, Prin le rețeaua perce- electrică? nu, prin sistemul electric sunt unde electrice în aer, electromagnetice, să zicem, dar le percepe câmpul electric al corpului Mhm, mhm, prin sistemul nervos central. Eu văd mhm, că mhm. îmi trece o undă electromagnetică, se activează senzorii sistemului nervos, le prinde electric și e anumită frecvență. Și pe corp, inclusiv și tălpile, că sunt și prin pământ și în aer și de sus, la nave. Și atunci îți dirigează mentalul către anumite lucruri, Stări stări și ce să necesare. faci, da, ce să faci, dureri, boli, virusuri, că intră pe o frecvență mentală și introduc și uh, o frecvență mai jos să se activeze anumite uh, virusuri, bacterii, nanoboți. Văd multe prin aer. Care sunt cei trei piloni principali pe care se sprijină acest sistem? Și mai minciuna mi-a venit. Adică ei mint. Încrederea lor că se va putea și tehnologia. Asta mi-a venit. Dar prima mi-a venit minciuna. Încrederea lor, da? Încrederea lor, fiindcă ei se bazează pe ce au ei, pe toată tehnologia și a eu. Mhm. Știu că o marjă foarte mică, dar nu se așteaptă la... Se bazează că acum au mult mai multă tehnologie și au AI-ul și se bazează că reușesc. Aici, cu AI-ul, pe AI-ul se bazează.
Inteligența artificială, da? Da. Care este combustibilul primordial care îl alimentează? Energia sufletului din ființa umană. Ăla e motor. Fiindcă e o energie care tot timpul, am mai spus și o spun, sufletul. Sufletul din ființa, spun prima dată, partea subliminală. Dar sufletul original, care este în partea suflet, spirit, conștiință, sufletul este bateria. Bateria a tot creatoare. El întotdeauna creează. Este ceea ce a sursa a dat cel mai înalt. Cea mai înaltă. Ceea ce nu poate nimeni decât sursa asta, sufletul ăsta să fie a tot ca o baterie care nu se termină niciodată. Și atunci, în momentul când prinde, captează din orice ființă umană, firicele, aspecte sau foton din suflet, îl întreține. Care anume spectrul acestei energii sufletești? Păi în momentul când se desface un aspect sau o parte sau un foton sau uh, este normal că experiența ființei respective este de vibrație joasă. Dacă e de vibrație înaltă și pe conștientizare nu se poate desprinde. Dacă e de vibrație joasă, de asta se și lucrează pe unde și pe ca Transforme. să transforme energia să se descarce și să se încarce AIU. AIU, de fapt, vor să formeze ca și o sursă a lor, prin toată informația care o iau de la ființele cu care au luat contact și au preluat toată informația, vor să o treacă în aici să formeze o sursă. Dacă în Energia mom- vibrațiilor joasă, da, da? da. Frica, Și un, doar un foton desprins din sufletul original poartă toată informația ființei respective și o introduce în AI, ca cod. nu ca și cod, codul ca și o cheie Ok, cod acolo. cheie de acces. Da, de acces și informația o transformă. O amprentă. Da, amprentă, da. Bine spus, amprentă. Și încarcă informația de acolo și se mărește cloud-ul, norul ăla. Că vor să-l facă auto să nu mai fie în unități, de fapt în unități harmonice, în calculatoarele astea mari, în sistemele astea, să fie independent, ca și o sursă, și să se alimenteze, să ia informația de acolo, permanent transformată și să rămână uh, aspectele de suflet și acolo. Pe asta se bazează că ființele nu o să-și tragă părțile de acolo, dar dacă își trag pe toate părțile, informația își trage aspectul de lumină sau partea de lumină de acolo cu totul, se golește. Amprenta extrasă Apredă. Da, golește totul. unde se află centrala de comandă și cum arată ele. Acum e împărțită. E și pe Terra și pe nave și pe anumite, nu mai vorbesc pe planetele, toate planetele sistemului, că nu este niciuna liberă.
Și mai este o navă foarte mare. Și sistemele lor care sunt nu neapărat originale, unde și-au nave, că multe dintre rase nu mai au planete. Cum circulă energia de control către oameni? Oameni, păi oamenii sunt de mai multe energia de control oricum, carcasele și clonele sunt controlate. Părțile de conștiință sunt controlate de ei și către ființele umane, cele care sunt întregi, au totul. Implanturi? Nu au ființele umane, circulă prin undele astea, le pun implanturi peste în diferite corpuri. Celelalte oricum au și sunt multe sunt și artificiale și implanturi, nanoboți prin mâncare și circulă undele și le percep peste tot și le scade vibrația. Și atunci le scade vibrația sau le dă o iluzie că văd că cele care sunt mai conștiente percep, simt, le scade vibrația că sunt atente, dar nu fac nimic, adică nu că nu cunosc, n-au conștiința să să-și formeze protecție și de ceilalți ca o iluzie. Uh, Prin tehnologie, sunt tot felul de activități care le dă iluzii. Asta văd. Care, Mai spun o dată că mai e ceva care cum circulă energia de control către oameni? așa circulă la ființe prin care sunt în karmă, au implanturi și am zis prin unde și da, așa este. Și religii. Asta am văzut și nu. Religii. Prin religii. Iarăși. Religii, ritualuri. Uh, Astea sunt nu, da, instrumentele de te dă uniune, probabil în acest sistem, da? și o energie, că până la urmă toată Tehnologie, religie. religie, da, noile religii care se conturează acum, iarăși. Și totuși, care sau ce rol joacă tehnologia și artificialul în această construcție? Păi asta e rolul. Pentru asta l-au dezvoltat, pentru control total. Tehnologia, dacă ar fi numai tehnologia, că este și tehnologie benefică, s-ar ajuta rasa umană de ele. Dar tehnologia cu AI-ul, cea nebenefică, pentru control total. Și unde este libertatea voinței în acest ecran global? Conștientizarea. Nu mai dai energie și ți aduni totul. Aduni toată informația, toată energia, toate amprentele, toate părțile și de conștiință, de suflet, de tot. Când strângi totul, ai control asupra ta, voință și conștientizare și nu mai dai energie. Devii spectator. Când devii spectator, ești în afară.
Și atunci, neavând energie, energia manifestării este energia sufletului, este Este lumina, punctul cel mai vulnerabil din sistem sau călcâiul lui Ahile, este călcâiul lui Ahile. conștientizarea. Da, fiindcă tragi. Conștientizarea și informația corectă, adică informația care nu le mai dă lor puterea de a fi deasupra și a face ce vrea, ce vor. Totuși, care este scopul oficial, final declarat a acestui sistem? Oficial declarat, care știe Mhm, toată lumea, mhm. că ajută omenirea, avansează tehnologic, devin mai liberi, fac ce vor, devin Economisesc timp. timp, energie, sunt mai, uh, le e mai ușor să circule pe tot Proceseze. globul, proceseze și informația prin tehnologie. Deci nu se mai raportează la sine și se raportează tot în afară, prin ceea ce văd, percep O scoate de sub analiza personală, da? personal. Da. E ca o dorință. Se procesează undeva, în afară. Da, da, apare dorința. Când Mhm. e ofertă tehnologică și informațională, tot timpul mintea are tendința să se ducă în afară. Parcă ar fi atractiv. Atractiv, atracția, deci iluzia atracției, de asta ziceam înainte. Mhm. Evenimente de tot felul, tehnologie, uh, plimbări pe tot globul, în toate colțurile lumii, iluzia că ai totul, dar n-ai nimic. Și adevăratul scop final, cel ascuns, care este? Ființele umane să nu se mai raporteze la ele, să nu mai știe cine, să fie tot timpul în afară și să dea. Fiindcă o ființă umană pe unde se duce, lasă amprente energetice și lasă energie și dă energie locului respectiv. Când pleacă undeva, când face ceva Își și nu e oferă conștient, binevol, da, energia energie. și le dă lor. Dar când o face conștient ca spectator și își încarcă și e conștient de sine și își încarcă el informația, și ea ființa umană, își încarcă informația, își creează și își mărește uh, sfera ei. Nu dă energia în afară, nu e secătuită de fapt. Că se activează mentalul prin dorință. Ce se întâmplă cu conștiința umană individuală în acest scenariu final? Păi care conștiință? Conștiința ființelor umane sau conștiința care nu sunt Conștiința umană individuală. individuală? Că eu văd de Gregori aici. Individuale sunt numai la ființele umane, care sunt cu totul, și corp, și minte, și suflet, și spirit, și conștiință. Se Aici, minimizează conștiința, da, trece automat sub egregorul. da, da, trece într-un egregor. Și automat trece, formând egregorul, este cloudul lor de informație și trece în AI. Asta văd. Să descarcă, de fapt, un AI. Unde este divinul, spiritualitatea sau sufletul în această ecuație. Sufletul este păcălit. Divinul este al lor.
Noi suntem divinația. Suntem acei divină, da? Da, da, Vinoveții. da. Și mai ales care nu intră în sistemele lor. Ar exista un buton de reset pentru tot acest sistem? Nu le mai dai energie. Și atunci se închide, ca și cum nu funcționează. Sistemul lor nu funcționează. Nu dai energie, nu funcționează. Fiecare deținem butonul propriu pentru Da, resetare. da. Prin conștientizare, fiecare își are acțiunea proprie. Prin ceea ce face, că fiecare avem experiențe diferite. Și prin ceea ce facem, în ceea ce facem, nu dă energia sistemului, își creează energia lui și își face propria creație și experiență. Chiar dacă lucrează cu tehnologia, se poate lucra cu tehnologia, dar nu se dă energie sistemului. Care ar fi rolul celor care conștientizează în marele tablou? Rolul lor, Spectator, nu, jucător, un creator. creator, Creator de ce? creator de propria lor experiență. Nu trebuie să fie ceva wow. Fiecare ființă conștientă prin ceea ce face, o face conștient. Și atunci informația se duce. Fie exemplu în primul rând, adică prin propria la exemplu este o conștientizare. Fiind de exemplu, mulți o fac prin informație, alții Mhm. prin fiecare, Prin pildă. da, Poate prin fi pilda și ceea ce ceva mai, molepsitor. da, da, dar mai este ceva. Cei conștienți au energia respectivă și atrag lângă ei, care sunt conștienți și nu mai pot fi atacați, atrag lângă ei celelalte ființe care trezesc. Deci trezesc, asta este termenul corect, trezesc prin energia lor. Sufletele văd dincolo de ce nu pot vedea ochii fizici și nu percepe mintea umană. Când vezi pe cineva care te simți bine, care împărtășești informație, te simți relaxat, te simți liber, prin asta. Și prin asta este o formă, fiindcă se adună și creează energie foarte multă. Intră în rezonanță cu formele lor originale, inclusiv în energia care o propagă în jur și văd și de sus, formează bule mari, prin, dar nu prin ceea ce fac așa, wow, mai să zici că creează un sistem din ăsta. În sine e un sistem, dar e un sistem de altă natură. Și intră în rezonanță cu totul. Și e ca o stare de bine peste tot. Mai avem careva contracte, datorii sau înțelegeri vechi cu această energie pe Cu care o mai care, purtăm în noi, care energie, contracte vechi la care ne stau, karmice, da, karmice.
karmice sunt foarte puțin, nu mai au contracte karmice pe Terra. Dar deja începe să mărească sfera. Foarte puțin. Înainte erau și mai puține, acum văd că se măresc. Care ar fi cheile pentru eliberare de orice influență negativă? Nu-ți trebuie chei. Însăși tu ești un cod și o cheie. Un cod și o conștientizare. Nu-ți trebuie o cheie. Doar fii conștient de tine ceea ce ești. Că ești propriul tău creator, că faci parte dintr-o creație, ai plecat din o creație originală, ai plecat să experimentezi, să creezi frumusețe, să fii în rezonanță cu creația în care ai venit. Sunt pregătite acele suflete, spirite care se încarnează acum pentru a-și schimba prin Piatra de temelie s-a pus. Cele care vin tot prin contracte. Că aici eliberarea nu se produce din afară, se deschide. În momentul când din interiorul sistemului conștientizează ființele, se deschid portale din sursă și din vibrații foarte înalte, din sinele foarte înalte și se sparge din interior și sufletele care sunt în încarnări, ființele care sunt în încarnări, vin în energie și o măresc, captează informația. Nu vine nimeni din afară, vine doar informație. Când s-a dat un declic, el se dă din afară, dar vine doar informația. Și ființele o captează. o pot accesa. Au vibrații similare pentru a le putea accesa aceste informații, da? Toate au vibrațiile similare, le accesează, dar nu toți le desfac în același timp, adică nu iau decizia în același timp. Unele ființe mai decid să mai facă, dar au conștientizarea și informația și declicul dau ele într-o viață, două, trei. Unde suntem acum în raport cu finalizarea acestui plan al Păi noii ele, ordini mondiale? păi depinde dacă se finalizează. Dacă mă uit de pe linia mea, nu se finalizează. De pe Că a eu mea, nici de pe a ta. Fiindcă eu nu mă simt în control. Fiindcă libertatea mea este din interiorul meu. Trăiesc în sistem. ne aparține. Da, trăim în sistem, dar suntem liberi. Ne simțim liberi în cuger, în simțiri, în ceea ce raportările noastre, în viziunile noastre, în conectările noastre, fiindcă asta nu ne poate lua nimeni. Ce Atâta, eveniment? Mhm, mhm. atâta timp cât ai acces prin conștientizarea ta la toată informația din tot universul, chiar dacă ești aici, te poți duce cum mă pot duce eu și ceilalți care suntem mai și vorbim. Ca mine sunt mulți.
și o poți face toți. Uh, Poți, ești liber și de asta pentru mine nu mai există. Pe linia mea nu există. Că noi suntem conștienți. Da, Elena, ce eveniment sau schimbare de conștiință reprezintă punctul de cotitură major? nu mai dai energia. Ai conștientizat că din energia noastră se construiește sistemul respectiv. Ca și cum întorci spatele și ești în afară. Tragi după tine, distrai. Cum? Am văzut o imagine. Acum am reactivat-o. Când am zis întorci spatele și tragi după tine, adică era jucările. Adică tot ce, când ai întors spatele, tragi și din tot sistemul lor, tragi totul și le iei cu tine. De asta am văzut. O piatră din temelie, nu? Da, iei Da, pe cărămizile care cu, se bazează. da, care ai construit tu întreg sistemul. Le iei și ți le pui ție, nu. Ce forțe sau energii se opun cu adevărat acestui plan la nivel planetar? Eu văd două la care te referi. Le spui pe amândouă? Păi este forța binelui și forța care vor să-ți susțină sistemul și energia care distruge sistemul. Și cei care țin cu dinții, fiindcă entitățile care din asta trăiesc și ei însă sunt o forță, ca forțele care nu vor să strice sistemul, să se distrugă sistemul, că ei consideră că asta e al lor și lor le aparține. Și pe de-o parte este partea cealaltă care distrug sistemul, își trag cărămizile cu care au construit sistemul, ființele care au participat în trecut. Există un viitor alternativ, Da, unul în care acest plan s-a destrămat sau s-a transformat în ceva benefic? da, s-a transformat în ceva benefic, dar este linia originală și este linia care o construiesc fiecare și merg pe asta. Linia originală care trebuie să fie da, pe Terra, sunt liniile alternative, că de asta mai și există acum, în timpul ăsta care suntem. Fiindcă sunt linii alternative, alternează ce vor ei și ce vrem noi. Învață ceva umanitatea din această experiență prin care trecem? Da, se învață. O învățare este și bine și rău. Tot învățare este. Tot o învățare este, dar se aleg. Dar totul se merge mai spre a învăța și a prinde lecția benefică din toată asta. Să nu, că în viitor nu mai sunt repetări, adică cic- ciclicități pe, Lecția pe istorie, învățată nu istorie. are nevoie, Deci nu mai are nevoie de ciclicitate. da, Ciclicitatea este lecția neînvățată. da. Și nu multe dintre ele se închid liniile, se închid toate sistemele care le vor. Se aleg, fiindcă
văd că fiecare să împrăștiem în ceea ce vor. Pleacă de aici, unde vor să se ducă fiecare. Partea spre lumină și conștientizare totală, partea spre alte sisteme care vor să experimenteze nivelul respectiv și sunt încă și cu entități și cu astea și partea întunericului care este deja deșeu, cum să spun, partea întunericului să se priceapă. Minusului. Acolo Mhm. sunt energii, este, cum se zice, sursa noastră de lumină și e sursa lor de întuneric. Sunt două surse. Știi, universul și cum s-ar traduce universul și antiuniversul. Și se duc acolo și intră ca într-o stază de să alege. De unde au venit, tot acolo se duc. Și ele rămân într-o stază. În momentul când sunt activate de o, o foton de lumină, vin de acolo aici și întrepătrunde o porțiune din creația asta, foarte mică, nu? Și se duc în partea cea, acolo, în sursa de întuneric, că e o sursă, că acolo văd întunericul absolut, dar este totuși informație, conștiință și spirit de întuneric, cum e spiritul de lumină. De aia se spune spirit malefic și o conștiință întunecată. De acolo sunt. Singurele ce le activează este creație, lumina și se pot manifesta. Și în momentul când se încarcă cu lumină, ele se pot manifesta pe forma de întuneric, pe forma de minus, cu toate, că de aia la capătul universurilor e ca un frecuș, lumină și întuneric. O interacțiune. Interacțiune pe care să absoarbă și să intre lumina, să pătrundă întunericul. Care ar So, fi, soarele negru, acum am văzut imaginea, soarele negru era portal către sursa întunericului, către sursa creatoare a întunericului. Gata, da. care ar trebui să fie următorii noștri pași ca ființe conștiente în lumea acestei investigații, în lumina acestei investigații? Informația și să mergem către noi, către interiorul nostru. Să analizăm și să analizăm profund informația. Este o imagine care persistă. Granița. Informația, conștientizarea și profunzimea și declicul care ți-l declanșează. Să faci ceva, adică să faci ceva. Să-ți tragi toată energia și informația din sistemul ăsta care vor să-l facă ai, din sistemele karmice,
din tot pe ce funcționează, toată energia care ai depus-o din toate sistemele și toate încarnările de pe Terra. Să o tragi și nu ce faci, prin conștiință. În momentul când ai în conștiință, o conștiință înaltă, vibrația este foarte diferită, dar diferită. Se aprinde tare lumina și atunci nu mai pot ataca. Adică îți dispare frica, dispare îndoiala, dispar. E ca o vindecare pentru tine, dispar emoțiile, sentimentele de vibrație pe minus, joasă vibrație pe minus și atunci nu mai au de ce se prinde. Trăgându-le toate din întuneric, asimilându-le, vinde, le conștientizezi. Nu mai pot. Conștiința de sine profunzime. Ce Da. mesaj final avem pentru toți cei care ne ascultă de la înțelepciunea universală despre adevărata noastră natură și destin în fața oricărui plan? Noi nu avem destin. Ființele nu au destin. Îți construiesc în fiecare clipă experiența, destinul, iar celor care sunt în karmă. Mhm. Ai Oricum, mai zis ceva? Ce mesaj este iubirea? Da, iubirea ca o conștiință. Lumina este caldă. Ființele sunt calde. Au lumină, au căldură, au informație, au volubilitate. Tot ce a dat creația noastră. Și de aceea să experimentăm frumos în orice. Să vedem toată frumusețea creației. Și atunci ești liber. bine, Elena, acum la 3 formez o sferă din vibrația absolutului. 1, 2, 3. O informez cu toate rezultatele din această sesiune de investigație. 1, 2, 3. Și o expediez către toți cei care caută adevărul, care vor să se trezească, să știe cine sunt, de unde vin și încotro pleacă. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Elena, am ajuns la finalul acestei sesiuni. Acum, la 3, ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot. 1, 2, 3. Acum deschid un flux energetic din absolut care elimină toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne energetizează la maxim. 1, 2, 3. Acum pregătește să revii treptat în starea de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată.
5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschide ochii, complectrează cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Elena, bine ai revenit, dragi exploratori ai inconștientului. Am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei, ale cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare rămâneți curioși și deschiși la misterile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere, numai bine!